Salutare! Recent am decis să mă despart de aceste două amortizoare și din cauza că sunt niște amortizoare mai speciale, am decis să fac un mic review înainte de despărțire. Mai exact, este vorba de două amortizoare Koni 1744 SP3. După o scurtă căutare pe internet, putem găsi baza de date cu toate amortizoarele Koni fabricate. Iar dacă căutăm modelul 1744, putem observa că aceste amortizoare au fost folosite exclusiv pe puntea spate la modelele Renault Alpine A108 și A110, dar și pe Renault 8 Gordini. Acest tip de amortizoare încă mai sunt disponibile pe piață, iar prețul variază între 110 și 130 de euro per bucată. Reglajul amortizoarelor funcționează în felul următor. Dacă răsucim amortizorul în sensul opus a celor de ceasornic, slăbim duritatea acestuia. Iar dacă răsucim în direcția a celor de ceasornic, creștem duritatea amortizorului. O să fac o mică demonstrație folosind o tijă filetată de 8 mm. O să încep prin a testa amortizorul cu reglajul setat pe cea mai mică duritate. Se poate observa că amortizorul nu opune rezistență prea mare la decomprimare, iar în cazul acestor amortizoare folosite, pe acest reglaj, amortizorul nu răspunde în capăt de cursă pe o porțiune de 2-3 cm, cel mai probabil din cauza lipsei de ulei. O să repet testul, dar cu celălalt amortizor, dar de data aceasta pe reglajul cel mai dur. Comportamentul este total diferit. Și dacă nu aveți în plan o durere de spate care să dureze aproximativ 3-4 zile, vă sfătuiesc să nu faceți ce am făcut eu în acest video. Pe reglajul cel mai dur, amortizorul în cauză are o porțiune de aproximativ jumătate de centimetru în care nu răspunde. Tija de 8 mm arată destul de clar modul în care se comportă amortizorul reglat pe duritatea cea mai mare. Și ca să se vadă mai bine zona în care nu lucrează corect aceste amortizoare, o să prezint acest lucru dintr-un cadru mai apropiat. Primul test cu amortizorul setat pe duritatea cea mai mică. Se observă clar porțiunea de 2-3 cm în care nu funcționează corect. Și repetăm testul cu același amortizor, dar de data aceasta pe duritatea cea mai mare. Și pentru că decomprimarea o să dureze o veșnicie, dăm pe repede înainte. Iar în cazul de față, amortizorul funcționează corect. După mai bine de 10 ani, mă despart de ele, împăcat cu gândul că o să ajungă la cineva care o să le folosească pe o Renault 8 Gordini sau o Dacia 1100. Vă mulțumesc pentru vizionare.